care vom pleca noi la Köln intră în gară. Ăsta e trenul din care intră în gara din Frankfurt. Asta e clasa 1. Asta e trenul în care ne vom urca noi. Noi căutăm smoking section, ca să bistro. Am ajuns chiar aici, da. Unde mergem noi? Noi mergem la Köln. Asta vine din Elveția. Și acum ne uităm la Iulica cum se urcă. Te urci tu și face alea. Eu mă urc acum. Ia să vedem cum arată așa. Să vedem pe Iulica. Aici nu mai focalizează pe Iulica că nu mai